Dar nu știi semnalizează, hă? Nu. Face parcare. Au făcut-o excelentă. Băiatul italian. DJ Booth. Cea mai ascultată emisiune de trend progresiv și techno la nivel mondial vine Nu, veniți în spate, că n-am voie să iau pe acolo mașina. și aduce în fiecare vineri pe Cu plăcere. Asta e un coleg de meu cu universitate. Nu știu seamă. Îl bag la mijloc. Crezi că vine mașina? N-ai vrut să stai aici un timp mai comod? Stai acolo, la margine. Că eu cobor repede. Străim, bine ați urcat în autobuzul magic. Știi Disney avea în autobuzul magic? Da, așa, am zis. Ce? Domnul din Singa mi-a spus cum a întrebat sau mi-a spus că la unul a spus că termin și da, chiar așa am zis, că la unul termin. Da, da, au zis. Așa? Da, așa am zis. O, băiat. M-a luat un somn cât am stat cu mașina. Pe cine ești? Cine e așteptat? Las că de cine e așteptat? Trebuia să faci altceva fără să ne aștepți. Ce-ți fac altceva? Și ce ți era greu să apuci? Da, dacă o să mai intru. Ce vrei? Da, Îmi ziceai să aștept pe la exterior. Gazda. Uite ăla, ce frumos e Loganul și ăla roșu. În capul străzii. Da. DJ. Ah. Radio Impulse. Vremea asta cu ceasul. La pișarcoasă. Bă, mașina asta, da, o recunoști? Normal. Dar recunoști oricum, te-ai uitat la număr hau. Ele. N-ai cum să operezi într-o parcare. Ia față-i, bă. Asta e pentru că la unde Ce? Catedrală. Nu știu. Cum? Aia de la Roma, cum se cheamă? La Vatican. aici ești catolic. Nu. Dar de ce să mă duc? Asta ce? Stai bani. Dar e gratis, mă. Fericirea ta, că nu să de vorbă care nu este cotizează.
Deci, așa și... Așa și dacă vrea să meargă la biserică, o să poate merge oricum, că nu o dă nimeni. Mai zis mai următor cu poate care se dă pe mult acolo. Și se ducea la biserica mai lor. Și după aia pe la fel. Nu, dacă nu dai bani, ce să dă? Hai că cunosc toți acolo. E vorba de altceva aici, nu e vorba de... Despre ce? Dar păi ai zis tu că te cunosc toți, că n-ai cum. Păi da, și dacă nu dai și te cunosc toți, ce se întâmplă? Că nu se întâmplă nimic dacă te cunosc toți. Afară nu te dă nimeni de biserică. Nu. E vorba că, na, Sau că înțeleg eu și la oameni poate le rușine că îi cunosc toți. Ideea e că tu compari doar de la două persoane. Ce au zis, compari totul. Din punctul de vedere a două persoane. Da. Foarte de comparație. De asta. Știi asta. da, mă, dar cineva spune, așa că spune și a doua persoană, așa, se întâlnește. Deja sunt două persoane. Da. Și mai rămas câteva milioane. Mai prima a treia persoană. Sau sunt trei persoane. Mai rămâne sunt milioane. Deci, De asta are biserica catolică, așa vă spun. E ca să vă știi? Uite aici am văzut. le-am văzut. De ce nu te înscrii aici? Pentru? Pentru apartament. Pentru tinerii neliniștiți. Dă gratis? Deci nu mă scriu. Rate cu după zero. Tot nu mă scriu. Tot nu mă scriu. Te duci la primărie și spui că nu știu bani de ceva și ai nicio proprietate. Da, dacă mi-l dă gratis, mă duc. Și soliciți o locuință. Și se va da. Clar că nu are. S-a mai făcut un program din asta. O, ce frumos. Pentru tinerii amărâți, știi, venitori aici. Genanele, știi. De ce să iau mult? Dacă au venit ce să-mi dau? Să nu plăți. Poate care nu au posibilități materiale să-și facă sau să-și cumpere un apartament. Și înțeles că s-au făcut 2-3 locuri pentru primărie. Cine crezi că s-a mutat acolo? Eu vrut. Toate corvile din primărie, de prin poliție și și alte specii. Iar în fața blocului era parcat din mașini de la 18.000 de euro în sus. Iar un apartament acolo cu două camere era 14.000 de euro. Înțeleg, cu ce te aștept pe tine dacă ți-ai toată informația asta? Mă ajută a lua o decizie dacă să mai stau în România sau nu. Ok, și la ce concluzie? La ce decizie ajungi? Nu mai lăsat-o. Și totuși stai în România. Vreme este rău. Deci concluzia ta... Să nu mai pierd timpul pe la primărie, știi, sau așa, speranța că voi obține și eu un apartament. Mă mai ajută în luarea unei decizii, să nu fac o familie, să mă mai nenorocesc și pe... Nu, mai nenorocesc și pe alții, știi, băi, lasă că eu o să-mi fac casă, deci pot să trădesc 10 copii fără probleme. Dar tu ce-ți dorești la viață, da? Ce-ți dorești la viață? Să se schimbe denumirea din România în Japonia. Și dacă se schimb doar denumire. Adică, La viața ta, nu la viața României, nu acolo de România, ci vorba de tine. așa îmi spuneau și americanii. Nu, Schimba subiectul. nu vă mai gândiți ce
face America pentru voi? Ce puteți voi să faceți? Dar tu pentru țară, tu pentru tine ce-ți dorești? Asta e. Și ai nimic acum? Ce mai pot să spun? Și ai nimic acum? Deci ai tot ce dorești? Bă, tu ești deștept așa, în felul tău. Dar nu te arăți. Ce poți să-ți dorești cu prezent? Dar zici, ce vrei să-ți faci aici, la Mărit? Băi, prima oară să fie mie bine. Din punct de vedere financiar, da, deja nu-i bine. Da, și eu 100 de lei. Nu, bă, nu te ajută nimeni dacă îți dau 100 de lei. Dublu? Deci, tocmai de asta, tu îți faci mai mult noroc decât să te ajut. Dacă tu nu știi să-i descurci cu banii pe care ai, nu o să descurci nici cu aia 100 de lei, să faci mai mult rău. Ok. Așa, mă. Să poți lumea acolo, că se poate bă trăi și cu mai puțin bani. Adică să economisești. Absolut. Absolut, dar nu trebuie să mă trăiesc, Doamne ferește, Nu, ce-am zis. mai e o vorbă, deci că, băi, nu contează. Un om că știm să descurcăm cu rând. Uite, vezi și ești foarte bine. Informația asta o știi, dar nu o folosești. Și cât mai apar parcurs acolo. Este că să am experiență, știu inteligența ta, în timp, să te convenge, eu sper să nu apuci și zile de ce nu să nu faci așa ceva. Zile de genul cum ar fi. Adică, de zi. Am avut. Ceva Da, de ce acolo mai ești mișto pentru vârsta mea. Acum apar altele, clar, ce să fac, nu pot mă opresc mereu la alea. Trebuie altele noi, nu? Nu-i drept. Cine să fie drept? Nu-i drept. Nu-i dreaptă să scara asta social. Păi nici nu trebuie să fie dreaptă. Dacă era dreaptă, ce rău mai aveți trăiești? Bine, avea, nu Era știu, plictisitor. gata e duros. Și dacă era dreaptă,